Aproape 100.000 absolvenți de liceu au intrat astăzi în focul celei de-a doua sesiune a examenului de bacalaureat din acest an. Potrivit Ministerului Educației și Cercetării, numărul total de candidați înscriși pentru sesiunea august-septembrie este de 99.111, aceștia fiind repartizați în 304 centre de examen. În județul Giurgiu, în cele 5 centre de examen, 1.880 de absolvenți de liceu sunt așteptați să susțină examenul de bacalaureat. A doua sesiune a examenului de maturitate se va desfășura pe parcursul a 9 zile. Ultima probă va fi susținută pe 31 august. Pe 2 septembrie se vor afișa primele rezultate și se vor depune contestațiile, care vor fi soluționate pe 3 și 4 septembrie. 5 septembrie este ziua în care vor fi afișate rezultatele finale ale examenului de bacalaureat.